cel în mod deosebit să mulțumim lui Dumnezeu, cel în treime slăvit și lăudat pentru această întâlnire și această seară, care, dincolo de faptul că este sau va fi una duhovnicească, este și una familială. Fiindcă mulți îl știți, îl cunoașteți pe Părintele, l-ați mai întâlnit, Părintele a mai fost aici de multe ori, a slujit aici mai multă vreme. Ultima dată știți că a fost în noiembrie 2012, când a vorbit într-o marți seara, în cadrul Sfintei Slujbe, a Sfintei Taine a Sfântului Maslu, despre rolul terapeutic al Sfintei Taine a Maslului, fiindcă atunci, în 2012, era anul închinat Sfântului Maslu și îngrijirii bolnavilor. Și am ținut cu toată dragostea să-l chemăm pe Părintele, să-l reinvităm, să revină, și a venit, a făcut-o cu toată dragostea. Așa am simțit că a făcut-o cu mare bucurie, cu multă plăcere, chiar dacă este foarte ocupat, foarte prins, știindu-vă și cunoscându-vă, sau știindu-ne și cunoscându-ne pe mulți dintre noi, cunoscând foarte bine Biserica, știindu-l foarte bine pe Părintele Caru, pe ceilalți părinți slujitori, așa încât cred că este încercat și de unele sentimente, zic eu, foarte frumoase, de-a dreptul înălțătoare, motiv pentru care îi mulțumim în mod deosebit că a venit în această seară, îl mai așteptăm cu mare dragoste, oricând, cu orice altă ocazie binecuvântată. Pentru cei care poate îl întâlniți pe Părintele Profesor prima dată, este vorba de Părintele Profesor Gheorghe Istodor, profesor la Facultatea de Teologie Ortodoxă a Universității Ovidius din Constanța, unde predă îndrumări misionare sau misiologie ortodoxă, și totodată este preot slujitor în Berceni, la Biserica Sfinților Sfântul Constantin Brâncoveanu. Îi mulțumim, vă mulțumim, Părinte Profesor. Părintele, în seara aceasta va vorbi despre misiunea parohiei astăzi, sub toate aspectele ei, în multiplele ei sensuri și nuanțe. Vreau să-l provocăm la dialog, vreau să discutăm cu Părintele, să dezbatem, să dialogăm. Părintele s-a pregătit și a venit cu lucruri noi, chiar inedite, așa încât m-aș bucura să ne folosim de această întâlnire duhovnicească, să ne îmbogățim și astfel să reușim să mai progresăm, să mai creștem. Îi mulțumim și Părintele Mihai că este și de data aceasta aici, alături de noi. Și vă așteptăm cu multă dragoste să veniți și peste două săptămâni, adică luni 8 iunie, tot la orele 19, când vom avea o altă seară duhovnicească cu Părintele Arhimandrit Antim David, starețul Schitului Măgureanu, care va vorbi despre implicațiile misionare ale mănăstirii astăzi, în societatea contemporană. Și pe Sfinția sa, unii dintre dumneavoastră îl cunoașteți, că a mai fost și anul trecut aici, în mijlocul nostru. Încă o dată Hristos a înălțat și să dea Dumnezeu să ne înmulțim. Și duhovnicește, crescând și progresând, și fizic să dea Dumnezeu să, la alte înseri, la alte întâlniri, să mai veniți și cu alții, să mai aduceți și pe alții, să le spuneți și lor de aceste întâlniri, fiindcă v-am spus și data trecută, este un efort și pentru invitat să vină, să accepte această invitație. Îi rupem din timpul lui prețios, cum este al fiecăruia dintre noi, și iată, au dragoste să vină și altfel simte și el, are pornirea sau dragostea sau râna și inclinația, altfel vorbește unui număr de 30 de persoane și altfel simți sau altfel vorbești unui număr de 5 persoane. Să dea Dumnezeu să fim azi 5, iar mâine 35. Doamne ajută! Mulțumesc! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Hristos a înălțat, eu. Și așa este. Am venit cu multă, multă bucurie și cu dragoste. Și cu emoție, fără îndoială, pentru că mă întorc în parohia unde am slujit câțiva ani. Și unde
de unde am rămas cu amintiri foarte, foarte plăcute și experiența de la din parohia aceasta a contat foarte mult pentru toată activitatea mea în câmpul misiunii preoțești. Astăzi m-am gândit să vorbim despre o temă de mare actualitate. E vorba de misiune la nivel parohial și mă interesează mai mult decât prezentarea misiunii din perspectivă parohială. Mă interesează mai mult să trecem în revistă și să ne aplecăm asupra provocărilor care se constituie din sfera societății seculare la adresa misiunii în general și a parohiei în special. Și acolo o să stăruim mai mult, dar înainte, ca să ajungem la provocări, trebuie să vorbim despre ce înseamnă parohia și ce înseamnă misiunea pentru biserică și pentru creștinul ortodox care este integrat în biserică. Fără îndoială că atunci când vorbim despre parohie, vorbim despre un univers care este prin excelență al credinței, dar în egală măsură este și un univers al devenirii omului credincios care este integrat în biserică. Parohia este, dincolo de aspectul administrativ, este, dacă vreți, celula de bază al bisericii noastre, unde omul caută și încearcă să dobândească mântuirea. De aceea, toată activitatea la nivel de parohie este, în bună măsură, circumscrisă misiunii bisericii și, mai bine zis, misiunii interne a bisericii. Noi, când vorbim despre misiunea bisericii, trebuie să facem o distinție foarte clară între misiunea externă și misiunea internă a bisericii. Misiunea externă are legătură cu actul de convertire. Și orice misiune care conduce la convertirea unor necreștini sau eterodoși, aducerea acestora în sânul bisericii se încadrează misiunii externe a bisericii. Totodată, biserica are și o misiune internă care are legătură cu viața de zi cu zi a bisericii la nivel parohial și la nivel eparhial. Cu alte cuvinte, este o misiune îndreptată spre propria noastră ogradă, spre misiunea față de cei de acasă. De aceea, dacă prin misiunea externă noi aducem oameni noi în biserică, prin misiunea internă îi facem să rămână în biserică. Acum trebuie să înțelegeți că există o diferență fundamentală între misiunea internă și pastorație. De cele mai multe ori se confundă misiunea internă a bisericii cu pastorația. Misiunea internă, deci, are această caracteristică în care omul se desăvârșește în biserică, rămânând în biserică, pe când pastorația revine, prin pastorație revine preotului sarcina de a-l călăuzi pe om și de a-l ajuta să se transfigureze prin tainele lui Dumnezeu și să dobândească mântuirea. Dacă la misiunea internă un rol foarte important îl au și laicii, la pastorație responsabilitatea este în exclusivitate la nivelul preotului slujitor. Aceasta este diferența între misiunea internă a bisericii și pastorație. Și trebuie să mai spunem un singur lucru. Parohia este fundamentală pentru întreaga viață sănătoasă a bisericii. Dacă la nivel parohial lucrurile nu merg cum trebuie, întreaga viață a bisericii are de suferit. Pentru că este mediul cel mai propice în care
creștinul se desăvârșește și ajunge să cunoască tainele lui Dumnezeu. Și vă spun acest lucru pentru că să știți că la nivelul prozelitismului sectar și neoprotestant, unitatea sau realitatea bisericii cea mai atacată este parohia. Adică toată propaganda și tot prozelitismul sectar și neoprotestant se focalizează la nivelul sau împotriva strict a parohiei într-un program de deparohializare. Și să știți că în cărțile acestea de propagandă cu de factură prozelitistă ale sectelor și cultelor care, chiar dacă sunt recunoscute de statul român, tot sectă, le considerăm câtă vreme fac prozelitism, să știți că în aceste cărți de propagandă parohia ortodoxă este degenerată în afirmații și este prezentată ca fiind un mediu de alienare intelectuală și spirituală. Pentru că câtă vreme, repet și subliniez acest lucru, câtă vreme ai parohia foarte bine foarte bine organizată și foarte puternică, întreaga viață a bisericii este sănătoasă. Adică întreaga viață misionară a bisericii este dinamică și creștinii care sunt bine ancorați în parohie, aceștia, să știți că rămân vii în relația lor cu Dumnezeu, dar și în relația lor cu ceilalți, unii cu ceilalți. De aceea, parohia și misiunea internă joacă un rol foarte important pentru viața bisericii. Trebuie să trec în revistă, înainte să ajungem la provocările despre care o să vorbesc pe larg și unde m-am pregătit în mod special, trebuie să vorbim despre provocări care au o legătură și cu parohia, dar nu putem să separăm viața parohială de viața bisericii în general. Și cea mai mare provocare care vine este din sfera secularizării. Prin secularizare noi înțelegem acel fenomen, acea ruptură între om și Dumnezeu. Adică omul prin autonomie își declară independența față de Dumnezeu și se naște o separație foarte, foarte adâncă între acesta, între omul autonom și Dumnezeu. E fenomenul acesta al rupturii, al separării omului autonom de Dumnezeu poartă numele de secularizare. Acesta este fenomenul cel mai nociv care afectează misiunea bisericii în general și afectează misiunea parohială în special. Însă, fenomenul secularizării, să știți că are consecințe foarte, foarte serioase pe foarte multe planuri. Și eu vreau să vă enumăr câteva din planurile sau fenomenele care decurg, care izvorăsc din fenomenul secularizării, ca dumneavoastră să aveți o idee cam care sunt provocările serioase la adresa bisericii în general și la adresa parohiei în special. Sunt cam 4-5 fenomene care izvorăsc și decurg din fenomenul secularizării, care sunt mai importante. Cel mai grav este fenomenul decreștinării. Este un fenomen care izvorăște și decurge din fenomenul secularizării, dar acest fenomen, să știți că chiar dacă nu este încă la noi prezent, în Occident, în Occidentul care nu mai este creștin, în Europa Occidentală, este un fenomen care proliferează, este în creștere și face foarte multe victime. Și vreau să vă spun că, aici fac o paranteză ca să înțelegeți ce înseamnă fenomenul acesta de decreștinare. În perioada primară a Bisericii, Biserica în perioada persecuțiilor a cunoscut o încercare de decreștinare în timpul împăratului păgân Iulian Apostatul.
Vedeți că și numele îi spune apostatul, adică era apostat, el se lepădase de credința în Hristos și datorită pronirii Dumnezeu nu a domnit decât 3 ani, între 361-363 după Hristos. Ei bine, atunci avem noi consemnată prima încercare de decreștinare în cadrul sau cu privire la Biserica lui Hristos. El a fost botezat pentru că era nepotul Sfântului Constantin cel Mare, a fost botezat de mic, însă la un moment dat s-a dezis de botezul său creștin și fiind sfătuit de slujitorii de la templele păgâne, s-a supus unui ritual numit Taurium Bolium, de la Taur. Taurium Bolium era un ritual care îl considerau slujitorii, popii de la templele păgâne ca fiind în stare să șteargă efectele și pecetea botezului creștin. Era un ritual destul de barbar. Era o groapă care se săpa, deasupra gropii era pus un grilaj, pe grilajul respectiv se aducea un taur, cel care se supunea acestui ritual era în groapă, taurul era sacrificat și sângele care curgea prin acel grilaj curgea pe cel care se supunea acestui ritual și se considera că, vezi, Doamne, ar șterge efectele botezului. Să știți că acest fenomen are corespondență în zilele noastre. Și vă dau un alt exemplu ca să înțelegeți că chiar dacă nu este atât de vulgar și atât de traumatizant, există fenomen al secularizării, al decreștinării, care izvorăște, cum vă spuneam, din fenomenul secularizării astăzi. În Anglia, de exemplu, există o asociație seculară care, în schimbul unei sume modice de 10 lire, pe baza unei cereri, face demersurile necesare și șterge persoana care face această cerere din dicticele bisericii. De unde aparține? Fie că e anglican, fie că e catolic, fie că este protestant sau ce este el. Este un fenomen de decreștinare care este însoțit tot de un fenomen, de un act ritualic, mai mult cu caracter simbolic, respectiv, după ce semnează această cerere și plătește suma aceea modică, este într-o fel de cristelință care imită cristelința botezului, este băgat cu capul și este șters, este uscat cu un fân, considerându-se că șterge uscarea stropilor, șterge și botezul. Este infantil, fără îndoială, dar vedeți că fenomenul există și este în creștere. Un alt fenomen care afectează viața bisericii în general și a parohiei în special este fenomenul desacralizării. Ca și fenomenul decreștinării și fenomenul desacralizării izvorăște tot din fenomenul numit secularizare. Și aici avem în vedere viața omului care nu mai vrea să se raporteze la o autoritate religioasă. Adică el vrea să fie profan. Adică să profan vine cu termenul, este latinesc, și vine de la profen, cel care stătea în afara locului sacru, unde se aduceau jertfe la templele păgâne și așa mai departe. Ei, fenomenul desacralizării are legătură cu această încercare și această predispoziție și tendința omului modern, postmodern și contemporan, de a nu se mai raporta la fenomenul religios, de a nu mai avea nicio legătură cu o autoritate religioasă și de a fi profan, în sensul de într-o stare nereligioasă. Un alt fenomen foarte, foarte grav, care decurge tot din fenomenul secularizării, este cel al indiferentismului religios. Indiferenții religioși sunt cei care sunt completamente anesteziați. Adică, dacă în cazul desacralizării totuși există o conștientizare a fenomenului religios și o dezicere de el, în cazul indiferentismului religios nu există nici măcar această conștientizare. Deci indiferentul religios trăiește
precum un anesteziat care merge pe, este pe masa de operație. Cuvântul anesteziat sau anestezie este un cuvânt de sorcinte grecească și vine de la verbul estanome, care înseamnă a simți. Anestanome înseamnă a fi nesimțire. Deci indiferentismul religios îl caracterizează pe omul nesimțit și din punct de vedere intelectual, și din punct de vedere duhovnicesc, și din punct de vedere uman. Indiferentismul religios ca fenomen este mai periculos decât cel al decreștinării și desacralizării. De ce? Pentru că măcar în cazul desacralizării și decreștinării există două tabere clare care se înfruntă și care își asumă confruntare. Aici nu există nimic. E ca și cum ai cere, nu știu, să te ajute un perete care este imobil și nu poate să facă nimic. Așa devine omul indiferent religios. Iar fenomenul acesta, să știți că este la fel în Occident, în foarte mare creștere. Ar mai fi încă două fenomene care trebuie să le amintim. Unul este numit cel al sincretismului religios. Aceasta este, de fapt, sincretism înseamnă un amestec de credință creștină amestecat cu credință necreștină. Adică facem un fel de ghiveci, așa, bagem un fel de malaxor, învățături creștine revelate cu învățături omenești nerevelate. Și sincretismul religios îi afectează pe cei care au preocupări religioase, dar care nu au discernământ duhovnicesc și nu au nici discernământ intelectual. Și să știți că sincretismul religios este, pentru cel care are totuși o anumită căutare de tip religios, este la fel de periculos cum este indiferentismul pentru omul care nu mai are căutare religios. Pentru că aici, confuzia este cea care îl caracterizează pe omul care practică sincretismul religios. Sfântul Ignatie Brâncianov spune, pe drept cuvânt, spune că din eroare te poți întoarce, dar din confuzie niciodată. Și așa este. Sincretismul religios creează pentru om, ca un fel de metastază, o confuzie pseudo-religioasă, care, să știți că se transformă într-o necropolă în care respectivul moare. Moare la modul propriu al cuvântului, din punct de vedere duhovnicesc. Ceea ce este foarte dureros este că acest sincretism religios a apărut și la noi și avem foarte multe secte de natură sincretistă. Cea mai cunoscută și cea mai gravă este fenomenul numit New Age. Tot ceea ce se încadrează acestui fenomen New Age este relevant și este dat ca exemplu din perspectiva sincretismului religios. Nu în ultimul rând ar mai fi prozelitismul sectar, care izvorăște tot din secularizare. Și aici știți că prozelitismul se deosebește de misiune prin raportarea la libertate. Că atunci când faci misiune, nu suspenzi și nici nu afectezi în vreun fel anume libertatea celui cu care dialoghezi. Prozelitismul, prin însăși faptul că funcționează pe baza tehnicilor de manipulare, care pot să fie fizice, psihice sau de altă natură, prozelitismul fie afectează, fie suspendă, anihilează cu totul libertatea omului, liberul arbitru, de fapt. Alături de sincretismul religios și prozelitismul pseudo-religios, de factură sectară, este un fenomen îngrijorător pentru misiunea bisericii în general și pentru misiunea parohiei în special, și acesta are legătură cu secularizarea. Fără îndoială că mai sunt provocări mari care stau în fenomenul toxicomaniei, în fenomenul hedonist, în fenomenul criminalității, ca să dau doar trei exemple. De exemplu, noi astăzi trăim un neovitalism păgân. Datorită
abuzurilor și exceselor care s-au făcut în Europa Occidentală, în cadrul catolicismului medieval, și aici mă refer în special la stigmate și la autoflagelări. S-a ajuns să fie perceput creștinismul și biserica ca un mediu unde corpul și viața în trup nu este valorizată, ci este eliminată. Adică s-a ajuns să fie perceput ca un mediu de mortificare a trupului. Și atunci, odată cu renașterea, au revenit la suprafață vechile valori, între ghilimele valori, păgâne vitaliste, care aveau legătură cu fenomenul numit hedonist. Hedone în greacă veche înseamnă plăcere. Deci toate fenomenele care țin de plăcere, de plăcerea în special la nivelul trupului, vedeți că se află într-o explozie extraordinară și uitați-vă ce luptă extraordinară este pentru impunerea homosexualității. Poate nu știți, Irlanda a votat acum două zile ca aceste căsătorii, una din cele, nu mixte, cu aceea, dintre persoane de aceleași sexe. Da. Cu Irlanda fiind considerată una din cele mai conservatoare țări. Deci există, și toate își au rădăcina din acest fenomen hedonist. Dar nu doar homosexualitatea și lesbianismul. Toate fenomenele acestea care includ tot felul de degenerări ale naturii umane și ale persoanei umane, cum ar fi transexualismul, cum ar fi necrofilia, zoofilia, cum ar fi prostituția sau pornografia, toate le încadrăm la acest fenomen hedonist, care este de fapt un fenomen neopăgân vitalist, sau neovitalism păgân, cum îl numesc teologii care se ocupă de misiunea bisericii. Criminalitatea la fel. Crima rămâne o problemă pentru istoria umanității în orice perioadă, iar perioada postmodernă, în ciuda civilizației, se observă în societățile postmoderne o proliferare a criminalității, ceea ce nu este în regulă, și criminalitatea alături de hedonism se constituie ca obstacole și ca provocări la adresa misiunii. Ca să mai vorbim de toxicomanie, cu toate formele, și aici confuzia și manipularea este teribilă, pentru că noi vorbim în cadrul toxicomaniei, vorbim de droguri legale și de droguri ilegale. Etnobotanicele care, din anumite perspective, au consecințe mai rele decât drogurile însăși, au fost considerate o bună bucată de vreme în România ca fiind legale. Ceea ce arată că fenomenul numit al toxicomaniei este o mare provocare pentru viața bisericii, pentru viața creștinului și pentru viața parohiei. Și acum vreau să vă spun lucruri mai crele, dar foarte, foarte actuale, cu privire la relația bisericii sau cu privire la provocările la adresa bisericii și a misiunii parohiei într-o trăită perspectivă. E vorba de provocările venite din sfera artei postmoderne, a tehnologiei postmoderne și a științelor moderne sau științelor contemporane postmoderne. Și să începem cu provocările venite din sfera artelor. În numele artelor postmoderne, să știți că se efectuează și întâlnim cele mai cumplite blasfemii la adresa lui Hristos, la adresa Maicii Domnului, la adresa Sfinților și a Bisericii. Și aici vreau să vă reamintesc celebrele expoziții ale Institutului Cultural Român, pe care s-a făcut atâta dantan la televizor, de la München și de la Washington, de la München și de la New York, scuze, unde în numele, cu banii contribuabililor, în numele culturii românești, s-au făcut niște expoziții absolut jenante și degenerante pentru spiritul și pentru persoana umană,
și ca o jignire extraordinară la adresa spiritualității ortodoxe. Mântuitorul era înfățișat cu tendințe din acestea sexuale exacerbate. Maica Domnului era îmbrăcată într-o salopetă din asta unei femei de servici de la Rebu, în numele artei. Astăzi, orice nenorocire, orice lucru scabros de-a dreptul, se poate da publicității și se poate livra în mass media în numele artei. Nu-i blasfemie, este artă. Respectiv face artă. Dacă prezintă nu știu ce enormitate, cu atingere pentru credința a milioane de oameni, nu e nicio problemă. El nu a blasfemiat. El face asta ca o artă, în sfera artei. De aceea, aceste provocări care vin din sfera artelor, să știți că sunt extrem de serioase și Biserica va trebui pe viitor să le gestioneze cu mai multă seriozitate și cu mai multă fermitate. După aceea, tehnologia. Provocările venite din sfera tehnologiei. Aici vreau să vă spun că, și să facem precizarea de la început, Biserica niciodată nu a fost împotriva progresului tehnologic. Dovadă că noi mergem și ca preoți și ca slujitori, ca credincioși, mergem la spitale, mergem cu trenul, mergem cu avionul. Este o dovadă clară că Biserica nu este împotriva progresului tehnologic. Însă Biserica e foarte atentă și are un mesaj foarte clar. Îndeamnă la gestionarea acestui progres tehnologic prin mult discernământ, prin această mare virtute a discernământului duhovnicesc și intelectual. Și aici, să știți că sunt trei mari provocări pe care, la care vreau să fac referire. Care sunt în sfera tehnologiei. În primul rând, știți foarte bine că există astăzi curente foarte puternice în Occident, în sfera biotehnologiilor, care își propun și încearcă prelungirea cu orice preț a vieții în trup. Și toate speranțele în sfera aceasta se leagă de genetica contemporană, postmodernă. Vedeți, aici avem n-avem cum să nu-l vedem în umbră, lucrând pe vrăjmașul lui Dumnezeu, care știm cum lucrează în istorie și în creația lui Dumnezeu. Prin imitație. Aici vedem clar o imitare a nemuririi care este propovăduită de biserică, mă refer la viața cea veșnică, dar această nemurire este văzută și gestionată doar în paradigmă terestră, a vieții în trup. Este o mare problemă pentru că, să știți că există, vă recomand un roman, se numește chiar așa, 1984. Este un roman care a fost scris prin anii 50 și prezintă acolo ce se va întâmpla dacă oamenii de știință, geneticienii, vor prelungi viața cu sute de ani sau chiar cu mii de ani. Și este teribil. El nu se vede că lumea aceasta se transformă într-un imens azil de bătrâni, cu oameni care nu mai au nicio satisfacție de la această viață prelungită artificial și care așteaptă în fiecare zi moartea care nu mai vine. Este teribil romanul. Este o provocare foarte serioasă care este în sfera tehnologiei în general și a biotehnologiilor în mod special. Apoi, cred că ați auzit de miliardarii americani din Silicon Valley. Sunt miliardari care investesc în așa-numita inteligență artificială. Deci are legătură tot cu tehnologia. Aici ei își imaginează că dacă vor crea un hibrid între om și computer, robot, vor putea să rezolve problema bolii și a morții. Și ei cred că într-un răstimp de câteva decenii, sau poate maxim 100 de ani, vor reuși să monteze un chip în creierul uman care să conducă
la un hibrid, la ceva, la o altă specie, om-robot. Și bineînțeles că nu se va putea acest lucru, pentru că creierul uman, pentru un om care nu este neapărat un specialist în medicină, în neurologie, este organul care este cel mai sensibil la tot ce înseamnă corp străin. Și să știți că din acest punct de vedere, aceștia vorbesc, susținătorii inteligenței artificiale, vorbesc de faptul că se va termina cu specia umană. Noi nu o numim specie umană, că noi nu suntem evoluționiști, noi o numim neamul omenesc. Se va termina cu neamul omenesc, dar ei spun că se va termina cu specia umană a lui Homo sapiens. Și va fi o altă specie, ceva hibrid între om și robot. Este o altă provocare la care Biserica trebuie să răspundă, prin misiunea și prin cuvântul ei, pentru că este un trend care vine de la cei care conduc lumea aceasta din forța banilor, din punct de vedere financiar. Și al treilea exemplu care voiam să vi-l dau din sfera tehnologiei, a provocărilor din sfera tehnologiei, se tot vorbește de chipul care va fi montat în creier, care s-a creat. Din păcate, este implicat și un profesor român la Harvard și care chipurile ar avea rolul de a-l ajuta pe omul depresiv să ia deciziile corecte și să nu se ajungă la suicid. Întrebat fiind respectivul profesor de un reporter român, dacă nu cumva acest chip, dacă va funcționa, nu cumva va conduce la o manipulare a persoanei de către cei care vor monta acel chip, respectivul profesor a fost măcar sincer și a spus că da, se poate manipula omul prin acest chip. Și iată că ne apropiem cu pași repede de frământările și de temerile pe care Biserica le are de mai mult timp. Fără să cădem într-o deznădejde sau într-o isterie, totuși trebuie să le semnalăm și trebuie să facem tot ce ține de noi, ca și creștini, să împiedicăm aceste fenomene și aceste provocări să nu devină realitate, pentru că va fi foarte, foarte greu gestionarea lor după ce ajung să fie implementate. Și acum aș vrea să vorbim pe larg despre relația sau provocările venite din sfera științelor moderne. Și aici, chiar dacă o să vă spun lucruri mai grele, important este că ne familiarizăm cu ele și cu timpul o să le înțelegem mai bine. Noi vorbim la nivelul științelor de un proces pe care Biserica îl numește dezvrăjirea lumii. Acest proces, să știți că durează de vreo 2500 de ani. Acest proces a plecat din Antichitate prin așa numita teorie atomistă sau atomică a lui Democrit și Leucip, dar și a lui Epicur și Lucrețiu. E vorba de poetul latin Lucrețiu. Aceștia vin cu o noutate extraordinară în cadrul filozofiei grecești, precreștine, și vorbeau de faptul că geneza lumii s-ar explica prin interacțiunea întâmplătoare a componentelor elementare ale lumii, e vorba de atomi. Teoria, de fapt, a fost formulată împotriva zeilor. Și prin această teorie s-a trecut într-o altă etapă a filozofiei grecești, de la Leucip încoace, cel puțin, prin teoria lui atomistă și Democrit, discipolul lui, și după aceea Epicur, s-a rămas tatuat faptul că zeii, și dacă ar exista, ei nu mai interrelaționează sub nicio formă cu lumea.
Au trecut ani și a venit fenomenul, a venit ceea ce noi numim perioada renascentistă. Renașterea, cum vă spuneam mai devreme, a făcut ca să reapare, să reînvie valorile păgâne antice, care fusese eradicate de biruința creștinismului după editul din 313 al Sfântului Constantin cel Mare. Și să știți că aici avem pași importanți care s-au făcut în domeniul filozofiei și a științelor, în sensul acestei dezvrăjiri a lumii. În sfera filozofiei avem așa numitul fenomen, chipurile filozofii, numit deism, dacă v-ați auzit. De la Deus Dei, în latină, cuvântul înseamnă Dumnezeu. Și acest curent, chipurile filozofic, îl recunoștea pe Dumnezeu, existența lui, îi recunoștea pe Dumnezeu și calitatea de creator, dar spunea că între Dumnezeu și lume și creație nu există nicio legătură. Dumnezeu este undeva subiunit în transcendența sa, iar lumea, mecanicist, exact ca un organ, exact ca o mașină, își desfășoară activitatea autonomă față de Dumnezeu, doar prin legile pe care Dumnezeu le-a creat. Ei bine, acest curent numit deism a jucat un rol important până la statuarea vechii paradigme științifice, care a condus la acest fenomen al dezvrăjirii lumii. După aceea avem niște greșeli în sfera Bisericii Catolice. Și aici mă refer la primatul papal și mai ales la infailibilitatea papală. Adică, în momentul în care papa s-a erijat nu doar în conducătorul bisericii, dar și în cel fără de greșeală, atunci când vorbește oficial de la catedră, știm că fără greșeală nu-i decât Dumnezeu. Și mai mult decât atât, în momentul în care papalitatea a început să vorbească despre faptul că papa este vicarul lui Hristos, Hristos e undeva în cer și pe pământ reprezentanta lui, ca vicara lui este papa, vorbesc de perioada Evului Mediu, s-a ajuns la o confuzie regretabilă între transcendența lui Dumnezeu și absența lui din creație. Și această confuzie a condus mai târziu, în sferă filozofică, la teoria filozofică sau la conceptul filozofic al morții lui Dumnezeu al lui Nietzsche. Pentru că Nietzsche nu spune nimic altceva decât că Dumnezeu a murit. Constată faptul că Dumnezeu e mort pentru omul, pentru omul contemporan lui. S-a ajuns la aceste greșeli în sfera catolicismului medieval, în special datorită faptului că aceștia au respins marea învățătură, profundă învățătură și care lămurește și rezolvă problema, învățătura despre energiile necreate ale Sfântului Grigore Palamas din secolul XIV. Sfântul Grigore Palama arată că Dumnezeu, deși este transcendent în același timp prin energiile sale necreate, este și imanent. Și arată că nu e vorba de o lipsă a lui Dumnezeu din creație, ci o prezență continuă a lui Dumnezeu în creație, iar catolicismul medieval a catalogat această învățătură fundamentală a Sfântului Grigore Palama ca fiind cele mai teribile inovații care au fost acceptate de Biserica Ortodoxă. Și uitați unde s-a ajuns. S-a ajuns la acest fenomen al dezvrăjirii lumii și la constituirea unei paradigme vechi, vechea paradigmă științifică, care, de fapt, această paradigmă transformă știința în ideologie, cercetarea în ideologie. Și aici, să știți, când vorbim de ideologie, nu vorbim doar de denaturarea științei și actului științific, ci vorbim de un adevărat patrulater al morții. Sunt patru ideologii care nu doar au copleșit știința, dar au anihilat știința și cercetarea autentică și obiectivă științifică. Cele patru ideologii, despre care poate vom vorbi cu altă ocazie pe larg, sunt materialismul, naturalismul, ateismul și științismul. Despre materialism și ateism ați mai auzit. Naturalismul este o ideologie care spune că totul se desfășoară pe un singur nivel de realitate, cel natural.
Și aici Jean-Jacques Rousseau are un rol foarte important, dar vorbim de un naturalism și științific mai târziu, începând cu cei care au îmbinat ateismul, materialismul, într-o manieră naturalistă. Dar științismul, poate de științism nu ați auzit prea multe, este o ideologie care vine în sfera științelor, se dezvoltă în sfera științelor și această ideologie pretinde că știința are răspuns la toate căutările și întrebările omului. Și să știți că aici vă recomand să citiți cartea profesorului și academicianului creștin Alexandru Mironescu, care chiar așa e un tratat, care se numește Limitele cunoașterii științifice. Și vedeți un adevărat savant, care este și creștin, care a făcut parte din fenomenul rugului aprins, arată că știința și cercetarea științifică, desfășurându-se doar pe orizontală, pe imanența creației lui Dumnezeu, nu are cum să fie absolută, ci există o limită a cunoașterii științifice. Și vă recomand să o citiți dacă vreți să cunoașteți mai multe despre combaterea acestei teribile ideologii. De aceea am numit cele patru ideologii, le-am numit, fără să exagerez, patrulaterul morții. În această veche paradigmă, Dumnezeu devine doar o simplă ipoteză inutilă. Și aici să știți, să căutați dialogul pe care l-a avut un celebru astronom ateu, Laplace, cu Napoleon al III-lea, nepotul lui Napoleon I. El a venit cu emfază în fața lui Napoleon al III-lea și a prezentat viziunea sa astronomică despre lume, despre univers. Și Napoleon l-a ascultat, Napoleon al III-lea l-a ascultat cu atenție și la sfârșit l-a întrebat, zice, bun, am înțeles, dar unde e Dumnezeu în acest edificiu, în această concepție, în această viziune a ta? Și el, Laplace, fiind astronom materialist și ateu, cu enfază așa i-a spus lui Napoleon, Dumnezeu nu există, pentru că este doar o ipoteză inutilă. Nu am nevoie de Dumnezeu în viziunea și în această construcție pe care v-am prezentat-o serie. Vedeți? Aici Laplace nu doar îl elimină pe Dumnezeu, dar îl înlocuiește pe Dumnezeu. Și iarăși vedem aici, nu avem cum să nu vedem umbra celui vrășmașului lui Dumnezeu, a diavolului. Pentru că el îl înlocuiește pe Dumnezeu cu un demon. Chiar așa îl numește. Un demon, care este un demon pur teoretic, adică un spirit a toate știutor. Și să vedeți de unde considera Laplace că îi vine a tot știința demonului lui. Dintr-un determinism al unei concepții astronomice, acest determinism îi permitea demonului să cunoască tot viitorul și tot trecutul. Deci un lucru de o ilogicitate extraordinară. Acestui demon al lui Laplace, acestui astronom francez ateu din perioada lui Napoleon al III-lea, îi corespunde așa numita soluție finală a unui matematician pe numele său Hilbert. Acest matematician a încercat să ideologizeze matematicile și să le arunce într-un determinism și într-un totalitarism al logicii. El spune așa că la baza matematicii ar sta teoria numerelor, care se bazează și se susțin pe axiome. Iar aceste axiome s-ar baza pe logică. Și făcea din logică rezolvarea tuturor propozițiilor care pot să fie adevărate, veridice, fie false. Tot demonului lui Laplace îi corespundea și omul neuronal al lui Changeau. Este tot un filozof care avea și preocupări de om de știință, care spunea că omul este doar neuronal. Și el nu făcea nimic altceva decât elimina spiritualul din viața omului și spunea că omul nu are nici voință, nici liber arbitru. Ci
noi, fiecare dintre noi, omul neuronal, am fi la discreția hotărârilor propriului nostru creier. Adică creierul hotărăște pentru noi, nu noi. În științele vieții, noi când vorbim despre științe, trebuie să facem distinție între așa numitele științele materiei și științele vieții. În științele materiei, cum ar fi fizica, astronomia, astrofizica, chimia, în acestea s-au făcut mari progrese. Chiar și în timpul paradigmei celei vechi. Ei, științele vieții, cum ar fi biologia, genetica, etc., care au legătură cu viața. Psihologia, da? Aici nu s-au făcut mari mutații și științele vieții au rămas cam cu 70 de ani în urma științelor materiei din punct de vedere al schimbărilor în bine. Adică al eliberării științelor de robia aceasta ideologiilor. Și aici, în științele vieții, lucrurile stau, vă spuneam că stau și mai rău. Că avem evoluția lui Darwin, care se baza pe trei elemente. Pe lupta pentru supraviețuire, pe selecția naturală și pe adaptarea la mediu. Mai mult decât atât, de la științele vieții se ajungea iar la științele materiei și se consideră că universul, timpul și spațiul ar fi veșnici. Și acestea, să știți că toate aceste, toate aceste elemente pe care eu vi le-am enumerat, să știți că au condus mai devreme sau mai târziu la totalitarismele. Mă refer la comunism și la nazism și mă refer la cumplitul darwinism social. Să căutați pe internet sau să căutați că s-a scris despre darwinismul social și mai ales în sfera darwinismului social este cumplitul fenomen practicat de naziști al eugeniei. Deci lucrurile sunt foarte grave. Și ca să vă exemplific ce însemna vechea paradigmă, vă dau câteva citate. Jacques Monod este un biolog, materialist și ateu. Auziți ce spunea el despre om. El zice așa, că omul știe în sfârșit că este singur în imensitate indiferentă a Universului din care a apărut întâmplător. Auziți. Și tot el, Monod, spunea că viața este un accident improbabil. Ați auzit poate de Weinberg, Steven Weinberg, a fost laureat al Premiului Nobel, fizician. El zicea așa, cu cât înțelege mai mult lumea, cu atât ne pare mai lipsită de semnificație. Aici vreau să fac o paranteză și să vă amintesc că în dialogul ăsta între interviurile care le-a dat imediat după Revoluție marele nostru filozof și gânditor creștin Petre Susea, interviurile au fost toate publicate într-o carte numită generic Între Dumnezeu și neamul meu. Acolo Petre Susea, regretatul nostru gânditor creștin și filozof creștin, făcea o comparație foarte, care mie mi s-a părut când am citit prima dată, eram student, mi s-a părut brutală și cam exagerat. Dar citindu-l, văzându-vă aceste citate, îmi dau seama că nu e așa, că nu e nicio exagerare. El spunea că făcea o comparație între un laureat al Premiului Nobel om și o băbuță simplă, murdare pe picioare, care se roagă sincer în fața icoanei Maicii Domnului. Și spunea Petre Susea, știți care e diferența între cei doi? Unul este dihor laureat al Premiului Nobel și celălalt este om. Și așa este. Așa este, deși, repet, mi s-a părut cam brutală și cam exagerată la vremea respectivă. Acum vreau să vedeți cum a început să se schimbe în secolul 20 această paradigmă științifică veche. Și o să vă spun lucruri foarte interesante. Avem mutații în sfera științelor în toate domeniile, dar în special o să vă dau exemple din domeniile fizică, matematică, astronomie, biologie și neurologie. Și avem așa. În domeniul fizicii, avem prima mare lovitură dată paradigmei vechi, determinismului, științelor vechi. Avem fizica cuantică.
Aici s-a descoperit și s-a statuat că energia este emisă la nivelul particulelor elementare prin pachet, adică cuante, și nu în mod continuu. E ca și cum noi acum am aduce un termometru și am fi de acord cu toții că aici sunt 21 de grade, să zicem. Și pe baza fizicii cuantice și mai ales pe baza mecanicii cuantice, noi am demonstrat științific că temperatura crește la 23 de grade fără să treacă prin 22. Înțelegeți? Ei, gândiți-vă că acest mod de înțelegere a elementelor fundamentale a dat o lovitură de moarte vechiului mod de a vedea fizica newtoniană ca un tot continuu, vechea paradigmă. După aceea, l-avem pe Einstein. Einstein a descoperit, înainte de teoria relativității, a descoperit că lumina este compusă din unde. Un alt fizician a făcut experimente, Jung îl chema, și a arătat că lumina este compusă din unde, cum spunea Einstein, dar compusă și din particule, din corpuscuri, care sunt aceste particule sunt cu masă nulă. E vorba de fotoni. Deci, lumina, pe de o parte, este și unde și corpuscul în același timp. Ceea ce, iarăși, a dat o lovitură de moarte vechiului mod de gândire științific ideologizat. De Heisenberg ați auzit cu tot. El este cel care a formulat principiul incertitudinii. Și demonstrează Heisenberg că, prin acest principiu, că nu putem cunoaște în același timp poziția și viteza unei particule. Deci totul este incertitudine. Și mai mult decât atât, el arată că nu doar lumina are acest caracter și unde și corpuscul. Spune că materia, toată materia, are această dublă materie. Are natură dublă. Ondulatorie și corpusculară. După aceea îl avem pe marele fizician, dacă ați auzit de el, Niels Bohr. Bohr a făcut o descoperire extraordinară. A arătat că între două particule există legături misterioase care transcend și spațiu și timp. Ceea ce era de neconceput în vechea paradigmă științifică ideologizată. Einstein, cu teoria relativității. Vă amintiți celebra lui formulă, E egală MC pătrat, adică energia înseamnă masa înmulțită cu viteza lumină, cu constanta C fiind viteza luminii. Ei bine, ce demonstrează el? El arată, în primul rând, că există timp. Existând timp, demonstrează că Universul nu este veșnic, cum se credea în vechea paradigmă științifică. Și cum demonstrează el că este timp? Păi constanta C, ce este? Viteza luminii, da? Viteza ce presupune? Mișcare. Mișcarea ce înseamnă? Timp. Mișcarea nu poate să fie în afara timpului. Și el demonstrează, de fapt, că Universul are început și de la Einstein, prin teoria relativității, putem să vorbim, din perspectivă științifică, de creația Universului. Ceea ce n-a putut el să ducă la bun sfârșit, au făcut-o doi astrofizicieni. E vorba de un rus, Friedman, și de un belgian, Lemaître. Ăștia au formulat așa numita teorie a Big Bang-ului, de care toată lumea a auzit. Ea este o teorie tot naturalistă, fără îndoială, dar subliniază încă o dată și mai profund faptul că Universul are un început. Și de la teoria Big Bang-ului s-a ajuns la celebru principiu antropic, dacă ați auzit de el. Principiul antropic este primul principiu științific care vorbește în mod clar de două lucruri despre care doar teologia vorbește. De faptul că există un creator al Universului și de faptul că Universul acesta nu este gol de semnificație, ci este plin de semnificație. Și există trei forme ale acestui principiu antropic. E o formă slabă, una tare și una finalistă. Dar să știți că principiul antropic s-a ajuns, Carter este cel care l-a formulat, un astrofizician, prin secolul 20,
în prima jumătate a secolului 20 și el, plecând de la, teoria Bing Bang-ului. După aceea mai avem două teorii foarte, foarte, destul de greu de înțeles, de-aia nu o să intru în amănunte. E vorba de teoria haosului, care ne introduce într-o lume probabilistică și nu deterministă, cum o făcea vechea paradigmă științifică, și de fenomenele așa numite non-lineare, al lui Henri Poincaré, dacă ați auzit de el. A fost mare matematician la începutul secolului și fizician, la începutul secolului 20. Acesta a demonstrat că interacțiunea unui sistem care e format din trei corpuri nu poate să fie prezis pe termen lung. Deci tot o perioadă, un univers probabilistic. În matematici a apărut un matematician pe numele său Kurt Karl Gödel, care a eliberat matematicile de ideologizarea făcută prin logică de către Hilbert. Și el face un lucru extraordinar, deci îl contrazice pe Hilbert, care închidea, practic, spiritul uman în determinismul sau totalitarismul ăsta bazat pe logică. Și el, în 1931, demonstrează că un sistem logic, deși este complet, este, de fapt, inconsistent. El introduce noțiunea pentru prima dată de adevăr în matematică și spune că adevărul în matematică este superior demonstrabilității. În domeniul biologiei, din păcate, biologia contemporană, noua paradigmă, rămâne tot una evoluționistă. Dar e un lucru extraordinar ce s-a petrecut în secolul 20. Tot mai mulți biologi de renume mondial se dezic de Darwin. Îl resping pe Darwin. Și avem aici doi pe care să-i țineți minte, să-i căutați pe internet. Christian de Duve, care este biolog și, vede, spre deosebire de citatul ăla care vi l-am dat din Monod, ia uite ce spune el despre viață. Pentru Christian de Duve, viața este un fenomen inevitabil înscris în legile Universului. Și în altă parte, într-o carte a lui, spune despre viață că este un imperativ, un imperativ cosmic. Și mai avem un biolog extraordinar, care, deși rămâne tot naturalist, este extraordinar, Michael Denton. Denton. Denton se scrie. Acesta arată că nu mai există, practic, contradicție între biologia contemporană și teologie. Un lucru extraordinar venit această afirmație din partea unui biolog. Și spune că biologia actuală poate întări, nu demonstra, învățăturile teologice. Și este, gândiți-vă, un biolog care valorizează întruparea lui Hristos și care valorizează toată teologia antropocentrică a Bisericii din Evul Mediu. Adică accentul care cade pe om ca și cu luna creației. Un biolog care, deși rămâne naturalist, valorizează extraordinar aceste învățături fundamentale ale teologiei. Ceea ce nu e un lucru puțin, trebuie să recunoașteți. Avem după aceea, tot în sfera biologiei, doi biologi, Andras Paldi și Rosin Chandebois, care arată că demonstrează, de fapt, că ADN-ul și genele nu sunt atotputernice în a explica fenomenul eredității. Ceea ce în vechea paradigmă se spunea că genele, ele fac, sunt atotputernice în a explica această ereditate. După aceea avem pe Brian Goodwin și Remy Chavan, care demonstrează limitele selecției naturale. Selecția naturală era folosită de Darwin și de darwiniști și de neodarwiniști ca fiind un fel de panaceu universal, care demonstra toată evoluția. E bine, oamenii ăștia au demonstrat că selecția naturală are limitele ei. Și mai avem o biologă, Ann Dabrincourt, care arată limitele influenței mediului în viața și devenirea omului. Știți că darwiniștii spuneau că totul este adaptarea la mediu.
Ei bine, tot un biolog, această femeie, demonstrează că mediul nu are nicio, are o influență prea firavă, dar nesemnificativă, cu privire la viața omului și mai ales la transformările din viața omului. E foarte interesant aici să vă dau exemplu de un om de știință. Îl cheamă Ben Libet. El este cel care, din punct de vedere științific, demonstrează că omul are voință și liber arbitru. Și că nu este omul doar așa, o anexă a creierului său. Și el face o distinție între elementul neuronal și cel mental. Și spune că fundamental pentru om este mintea, elementul mental, nu cel legat strict de creier ca organ anatomic. Și el aici a făcut niște descoperiri extraordinare. S-a descoperit că cu o secundă înainte de a se întâmpla un act, creierul nostru cu o secundă înainte este pregătit să ia, să ducă la bun sfârșit actul respectiv, să realizeze actul. Mai mult, deci cu o secundă înaintea unui act, creierul nostru, eu ziceam că este pregătit în a-l efectua. Noi luăm cunoștință de decizia noastră, dictată de creier, cu 0,2 secunde, deci vă dați seama cât de puțin, înainte ca el să se producă. La prima vedere s-ar putea crede că libertatea nu este decât o iluzie și că, de fapt, creierul nostru decide pentru noi. Acest om de știință a demonstrat, așa a arătat, că înaintea actului, persoana umană, subiectul uman, poate, prin voința sa, să oprească procesul inițiat de creier cu 0,2 secunde înainte de ca actul să se întâmple, să se declanșeze actul. Ceea ce este un lucru extraordinar, că vine de la un om de știință, nu vine de la un teolog, care vorbește de voință, de liber arbitru. Și aș încheia, că v-am dat la elemente de v-am înnebunit. Ați auzit de Dawkins. Dawkins este un biolog, cel mai mare propagandist ateu și materialist care trăiește. E profesor la Oxford de biologie. El a făcut o afirmație și spunea așa, că nu se putea vorbi și nu putea exista un ateu împlinit intelectual decât după publicarea celebrei cărți a lui Darwin, Originea Speciei, în 1859. Adică lipsea acest element la un puzzle, știți? Lipsea doar teoria care explica chipurile prin cauze pur naturale originea ființelor vii. Tot ce v-am prezentat eu ca schimbări în aceste domenii științifice, toate aceste mutații paradigmatice, toate aceste schimbări ale noii paradigme științifice, ne fac pe noi astăzi să putem spune și să spunem că este posibil ca un om să fie credincios împlinit intelectual cu ajutorul științelor. Iar religia și religiozitatea nu mai putem în lumina noii paradigme științifice nu mai poate să fie caracterizată sau prezentată ca fiind ceva în domeniul absurdului sau a fenomenului preștiințific. De ce v-am spus toate aceste lucruri și am insistat asupra lor, deși este informație multă și grea? Trebuie să înțelegeți că la nivelul misiunii parohiale, noi trebuie să fim nu doar trăitori, practicanți. Noi trebuie să fim și mărturisitori. Trebuie să îmbinăm, la nivelul misiunii parohiale, să îmbinăm contemplația cu acțiunea. E foarte important. Și să îmbinăm asceza cu prezența conștientă a noastră ca mărturisitorii. La nivelul curentelor duhovnicești în spiritualitatea românească, noi avem doi corifei care sunt reprezentativi pentru cele două direcții
de asceză și de, nu, de duhovnicie în societatea românească, în Biserica Ortodoxă. Primul este Părintele Ilie Cleopa și al doilea este Părintele Arsenie Papaciuc. Diferența între cei doi este că unul accentuează, Părintele Cleopa accentuează asceza, iar celălalt nu accentuează asceza, ci prezența mărturisitoare a omului în lume. E, toate cele două elemente noi trebuie să le îmbinăm dacă vrem ca viața noastră la nivel parohial și misiunea noastră să fie una după voia lui Dumnezeu. Dacă nu facem aceste lucruri, să știți că ne expunem unui risc foarte mare. Ne expunem unui risc de a fi credincioși care dezvoltă un automatism de tip religios care este de fapt o pseudo-religiozitate. Acest automatism, să știți că îi caracterizează pe foarte mulți dintre credincioșii noștri. Și acest automatism nu este doar nefolositor și ineficient, ci este de-a dreptul periculos. De ce e periculos? Pentru că în momentul în care ajungi să te raportezi la Dumnezeu și la Biserica sa, de pe pozițiile acestui automatism pseudo-religios sau fals-religios, ajungi să confunzi credința cu credulitatea și să te complaci așa, să trăiești într-un univers care e marcat de neștiință, de întuneric spiritual, intelectual și de superstiție. De aceea, v-am spus aceste lucruri pentru că închei cuvântul meu cu acest îndemn. Și acest îndemn vine de la Hristos. Noi trebuie să fim după modelul și după porunca Mântuitorului Iisus Hristos, trebuie să fim lumina lumii și sarea pământului. Și mai mult decât atât, trebuie să îndrăznim, pentru că împreună cu Hristos putem și noi, cum a făcut El, să biruim lumea. Mulțumesc! Vă mulțumim foarte mult, mai puțin începând de profesor. Până vă traseți puțin sufletul, până vă odihniți un moment, pentru cei care au venit mai târziu, vreau să vă invit să vă readuc aminte că, deci, peste două săptămâni vom avea o altă seară duhovnicească, adică luni, 8 iunie, orele 19, tot aici, când invitat va fi Părintele Arhimandrit Antim David, starețul Schipului Măgurean, care va vorbi despre implicarea mănăstirii în misiunea de astăzi, în misiunea contemporană, în această lume sau în acest context secularizat al lumii de astăzi. Secularizat și secularizant. Vă așteptăm și atunci. Probabil va fi ultima seară duhovnicească până la toamnă, fiindcă mai lăsăm să treacă timpul, să se mai sedimenteze, să se mai asimileze cele acumulate pe parcursul acestor întâlniri și seri duhovnicești, din întâlnirile, din interacțiunea noastră cu acești invitați deosebiți toți. Și poate la toamnă va rândui Dumnezeu, după o vreme de pauză, să ne reîntâlnim, să reîncepem și să venim mai mulți, cu mai multă râvnă sau cu mai mult entuziasm în această direcție, în acest sens. Căci altfel vom face serile duhovnicești mai rar. Dacă oamenii vor veni tot mai puțin și tot mai rar și noi vom avea întâlnirile tot mai rar. Nu ne permitem, nu este nici moral, nici corect și nici deontologic să aduci invitați de talie, conferențiari, profesori, pentru 5 oameni sau 6 cel mult. Asta este o altă discuție, dar e bine să se știe, e bine să se știe, pentru că o spun și o repet și mi-asum ce spun, cu toată responsabilitatea, toți acești invitați fac un efort pentru a veni. Nu e ușor nici pentru ei și, sincer vorbind, nu e ușor nici pentru noi cei care organizăm. Și cădem și într-o ipostază, la un moment dat, neplăcută, având parte de riscul, la un moment dat, de a fi întrebați pe bine, domnule, m-ai chemat, ne-am agitat atâta pentru 5-6 persoane. Drept este că Dumnezeu spune, acolo unde vor fi 2 sau 3 numele meu, acolo voi fi și eu cu voi. Însă, haideți să nu dormim pe ureche, după cum
cum a spus și Părintele Profesor, și să fim niște mărturisitori angajați și angajanți și responsabili care fac misiune și în felul acesta, sau în sensul acesta. Uite, domnule, se întâmplă la biserica cu tare, în seara cu tare, o întâlnire duhovnicească, în care vine un invitat. Nu vrei să vii și tu? Uite, vino și tu odată, să vezi cum ești. Dacă îți place mai bine, dacă nu, nu. Dar măcar spuneți, transmiteți, informați și încercăm. În felul acesta să vedem dacă vor mai veni, că dacă nu, înseamnă că nu e nevoie de aceste întâlniri sau seri duhovnicești. Nu vreau să insist mai mult pe acest subiect, dar, repet, dacă vor fi la fel de puțini invitați, rărim întâlnirile. Părinte Mihai, aveți 5 minute în care să vă spuneți punctul Sfinției voastre de vedere cu privire la întâlnirea din această seară, cum întotdeauna, la fiecare întâlnire, vă rugăm și vă invităm să o faceți. În primul rând, iubiților, vreau să aveți îngăduință pentru cuvântul pus mai azi la fratele vostru Stelian, dar este foarte îndreptățit. Însă, știți cum este și aici, ca și la alte probleme de ale noastre duhovnicești cu care ne confruntăm, degeaba că spunem aceste de vedere celor care nu sunt. De regulă se constată că tot cei care sunteți acum aici, sunteți nelipsiți la toate serile duhovnicești. O să vorbesc și cu Părintele Baroc și noi să prelucrăm mai mult acest aspect în cadrul liturgic, în cadrul cuvântului de învățătură la fiecare liturgie. Într-adevăr, așa este un mare efort pentru fiecare persoană și este simplu de înțeles asta. Pune-te tu, omul, oamă, cine ești, care suntem aici, fiecare pentru această postură. Cum ți-ar fi ca ție să te duci undeva, să te aștepți, să fii pregătit, conspectezi, stai până la două noapte să-ți faci un cuvânt acolo de prezentare și să te duci să vezi că sunt 2-3. Deci, ăsta este un aspect al doilea. Trebuie să le facem această observație celor care sunt aici și acum nu sunt, care vin aici și acum nu sunt aici. Adică, ne supărăm de cei care nu sunt. Dar era nevoie de prezentat acest aspect. Pentru profesor înțelege, dânsul, cred că cu atât mai mult că ne cunoaște. De asta am și spus de față cu Părintele, pentru că Părintele știe și înțelege foarte bine acest lucru. Eu aș vrea să, Părinte Profesor, dacă îmi gânduiți, este jenant pentru contemporanii noștri oameni de știință din toate domeniile. Acum se pedalează tare în fizica cuantică, se fac noi și noi descoperiri, apar noi teoreme, ceea ce spuneți, dar noi nu sunt singuri, sunt o sumedenie de alții elevați extraordinari care pur și simplu revoluționează cunoașterea, dar este jenant pentru ei, a spune la modul general, că au uitat. Nu vrea că aceștia îmi poate părea chiar depășit acum. Au trecut niște ani buni de la când făceau lucra împreună cu Bosch și cu ceilalți la fisiunea nucleară și ce știu că au urmat. Dar el a afirmat clar, foarte clar, religia fără știință este șcapul. Și știința fără religie este oarbă. Gândiți-vă că i-a uitat acest aspect. Dar totuși, nu facem observații. Nu facem. Cu doamna vorbim. Scuze. Însă ăsta este un aspect care vreau să duc. Ce aș vrea eu să, dacă sunteți în măsură să ne mai aduceți în completări, îmi pare rău că n-am reținut, mă uitam la colegii care au conspectat și chiar o să mă uit și eu de numele străinile reții greu. Pentru că nu știu cum e de origine scandinavă, ceva nu mai greu să mă țineți. Oricum se înregistrează, practic. Deci, pe site, da. Să mai mulți preocupați de subiectele astea. Bună oară, cei de la NASA au constatat că, domnule, și tot din controverse, că, domnule, totuși inima procesează idei, gânduri, viteză, rapiditate, de 80 de ori mai mult decât creierul. Și au zis, haide, domnule, nu se poate, nu cum creierul, el cu jos, acolo, când e urmă, sinapsele. Și până la urmă, explicația pornind chiar de la baza anatomice. Da, domnule, de fapt, stai puțin că la baza inimii este Duhul Sfânt care viază pe om. Asta este diferența între această făptură, omul și regnul animal. Aceea propulsează energia divină către inimă și acolo este lăcașul de odihnă și de întâlnirea lui Dumnezeu cu tine. Cine ești tu? Spiritul tău, pentru că, din păcate, noi ăștia care suntem de aici, pe planeta asta, numai cei care suntem aici, pierdem din vedere că vorbim despre eu, la modul orgolios, foarte puțin oameni au să zici, sinele meu divin, ați văzut cum este episcopii noștri. Dau telefon, ce faceți cu Sfinția voastră? Noi, Sfinția voastră, facem, care nu, eu singur, eu. Dar el, acel, el gândește noi.
Pentru că El s-a dat pe sine pentru Dumnezeu. Ca episcop. Episcopul vin din călugări, de regulă. Adică oameni care nu au cunoscut potențele celelalte lumești. Plăcerea, întâlnire între bărbați și femeie, petrecere și altele. Și El vizualizează în sinele Său pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt. Așa gândesc că spune, la persoana aceea. Noi. Deci, cred că fiecare dintre noi trebuie să gândim sinele meu ce fac. Pentru că, de fapt și de drept, ceea ce ne viază este particula de Dumnezeu care stă la baza inimii, scânteia divină. Deci sinele acelea, pe acelea trebuie să lucrăm. Aceea trebuie să ne îngrijim, să ne preocupe cel mai mult. Ce facem în expedierea noastră în această viață. Și nu să-mi fac case, să-mi fac vile, să-mi fac mașini, să-mi ceresc femei, să-mi ceresc bărbați, etc. Ce ne puteți spune mai mult despre haos? Cum a apărut haosul? Ce se întâmplă cu haosul? Cum lucrează Dumnezeu? Și ceva spre chestia asta. Cum lucrează Dumnezeu asupra haosului? Lucrează permanent și instant. Da. Vă dați seama că eu nu mi-am propus să mă refer la toate problemele care sunt în sfera noilor descoperiri științifice. Da, eu am vrut să punctez câteva aspecte. Eu și o să încerc să vă răspund la punctual la cele două întrebări, probleme, planuri. Există așa, în cadrul științelor contemporane, există un fenomen în creștere bazat pe interdisciplinaritate în interiorul științelor. De cum ar fi astrofizica, care combină elementele fundamentale ale astronomiei și ale fizicii. Biochimia, biologia, biochimia și așa mai departe. Ei, în sfera aceasta de dezvoltare interdisciplinară în interiorul științelor, noi avem așa numitele neuroștiințe. Neuroștiințele sunt o disciplină științifică care combină elemente fundamentale din neurologie și din științele medicale. Deși, ca toate celelalte rămând naturaliste, aceste neuroștiințe au demonstrat niște lucruri și niște adevăruri pe care Biserica le repete de 2000 de ani. Și acum vă răspund punctual la prima problemă cu inima. S-a considerat, mai ales în cadrul științelor neurologice, că creierul ar fi cel mai important organ din corpul omenesc. Și pe drept cuvânt, este foarte important și noi îl recunoaștem, noi ca teologi, îl recunoaștem ca fiind centrul vieții neuronale și neurologice. Adică centrul sistemului central, nervos. Deci îl recunoaștem. Și neuronii joacă un rol foarte important. Însă, ceea ce n-au știut oamenii de știință în vechea paradigmă și au descoperit-o, uitați, aceste neuroștiințe, s-a descoperit că abia în secolul 20 au descoperit și ei ceea ce Biserica spune de 2000 de ani. Au descoperit celulele neuronale în partea superioară a cordului. Deci în inimă există neuroni, celule neuronale. Și aceasta nu face nimic altceva decât să confirme adevărul pe care Biserica le repetă datorită revelației lui Dumnezeu și inspirației de la Duhul Sfânt, că inima și are rațiunile ei pe care rațiunea nu le știe. Iar centrul ființei duhovnicești a persoanei umane unită cu Dumnezeu sau care tinde spre Dumnezeu nu a fost văzută în ortodoxie niciodată mintea sau musul, ci inima, cardia. Dar nu ca element organic. Cardia sau inima a fost văzută de părinții bisericii ca centrul vieții duhovnicești, care are legătură și cu organul respectiv al inimii. E, gândiți-vă că aici se poate vorbi foarte mult, că dacă vrem să mergem mai departe, vreau să vă spun că neuroștiințele au descoperit de curând că există celule neuronale și în stomac.
în partea superioară a stomacului și așa și anumite decizii nu se iau la nivelul creierului, ci la nivelul stomacului. Așa se face că atunci când e stresat, nu te doare capul, te doare stomacul, iar când ești îndrăgostit, fluturașul nu îți umblă prin cap, ci în stomac. Ceea ce, vedeți, sunt lucruri pe care n-ai cum să nu le valorizezi și ca teolog. Pentru că, până la urmă, sunt lucruri care confirmă intuițiile extraordinare pe care Biserica le are de la Dumnezeu și pe care acești oameni savanți, care majoritatea dintre ei pe care i-a evocat Părintele, sunt de bună credință. Sunt de bună credință. E adevărat, Einstein și toți ceilalți încep să fie depășiți. De exemplu, neutrinii și bozonul Higgs, ce încearcă ei să facă, să găsească particula lui Dumnezeu, dacă se va dovedi că neutrinii au o viteză mai mare decât viteza luminii, cade teoria relativității. V-am dat un singur exemplu. Deci lucrurile sunt într-o dinamică și într-o mișcare și într-o schimbare extraordinară. Și mă bucur că există preoți între noi și teologi, ca și dumneavoastră, care aveți preocupări și în sfera aceasta a interdisciplinarității între teologie și știință. E fantastic. Și vă pot da exemple foarte multe. Vă dau un exemplu. Uitați, abia acum 15 ani s-a descoperit că sistemul imunitar al copilului, de parte bărbătească, cel mai puternic este în a 8-a zi. Întrebare. De unde știa Moise lucrul ăsta? Pentru că au descoperit-o abia acum vreo 15 ani geneticienii și cei care sunt specialiști în imunologie, au descoperit-o pentru că a fost o dezbatere între ei cu privire la circumcizia care se făcea la 8-a zi și nu se infecta și nu murea nimeni de parte bărbătească, în condițiile în care se făcea în zone, știți foarte bine, unde nu exista apă, unde era excedent de căldură, unde era foarte mult praf, se putea infecta oricând prepusul respectiv. Și vedeți? V-am dat acest exemplu ca să vedeți cum lucrează Dumnezeu și prin teolog, dar și prin savantul credincios. Sau care are bun simț. Și care știe că el este acolo un element, așa, o picătură în apa oceanului. Iar cu privire la haos, noi știm ca teologi care e răspunsul. Noi vorbim de pronie și de providență, fie pronie, fie providență, ca elementele fundamentale prin care Dumnezeu reglează tendințele spre dezintegrare ale lumii acestei. Pentru că să știți că odată cu căderea în păcat, totul suferă. Nu doar omul, dar și creația în ansamblul ei. Și gândiți-vă că fizicienii și astrofizicienii de astăzi știu că exista o forță înainte de momentul, sau înainte de, imediat după Big Bang, exista o forță care reunea toate forțele fundamentale care guvernează și țin Universul ăsta în echilibru. E vorba de două forțe care au legătură cu macrocosmosul, e vorba de gravitație și de electromagnetism, și de două forțe care gestionează lumea subatomică, e vorba de forțele nucleare tari și slabe. Da. Ei, gândiți-vă că ei încearcă acum să formuleze o teorie, chiar așa se numește, teoria unificării, să le îmbine, să le aducă pe toate într-o singură forță, cum știu că au existat odată. Dar se lovesc de așa numitul zid al lui Planck. Max Planck a fost un fizician la începutul secolului 20, german, care arăta că dincolo de o anumit prag, nu se mai știe nimic când merg cu teoria Big Bang-ului. Haosul, Părinte Mihai, este reprezentat, este gestionat de pronia lui Dumnezeu cu o înțelepciune extraordinară prin așa numitele reglaje fine. Deci Pământul, dacă ar fi cu un milimetru mai aproape de Soare, s-ar topi, dacă ar fi cu un milimetru mai departe de Soare, s-ar înghețat.
toate corpurile cerești, nu vorbesc doar de meteoriți, comete și așa mai departe, toate corpurile mari care sunt în sistemul nostru solar, dar și în celelalte sisteme solare, sunt prin pronia lui Dumnezeu, prin acest reglaj fiind, sunt atât de armonios în legătură unele cu celelalte, încât universul ăsta nu sucombă, nu explodează, nu se întâmplă nimic. Ceea ce este semn clar că dincolo, mai presus de acest univers, este Dumnezeu care ține acesta în echilibru, chiar gestionând efectele căderii. Asta e răspunsul, așa, în două minute. Vă mulțumim mult! Întrebări? Da, domn colonel, am făcut mult. Foarte mult timp. De când am venit la masă, atunci. La 2010, da. Face mare tot ce să vă văd. M-am și eu și cu ocazie la televizor și mi-a făcut așa o plăcere deosebită. Iar în seara asta, îmi cer scuze pe urmă că am încerziat. În seara asta, pur și simplu, m-ați, pe mine personal, m-ați copleșit cu câteva întâi de evenimente pe care mi-ați prezentat, în special în domeniul științei. Și dacă nu eram un pic pregătit așa, sufletește și tehnic, aș fi putut să rămân așa în așteptare și în cercetarea interiorului meu, să văd dacă pot să acces ceea ce ne-ați transmis. Pentru noi, ca oameni, este o problemă fundamentală dacă avem timp să ne deschidem minunea asta materială, care ne obligă să ne gândim ce punem pe masă, să ne întâmplăm cele, și să ne dăm seama că, de fapt, rolul nostru pe pământ e cu totul alt. Hai să zicem ca specie umană. Și dacă avem timp să ne punem și alte întrebări decât cele materiale și să încercăm să intrăm în conștiința noastră, și dacă avem și timp și cunoștințe necesare să privim un pic la efortul pe care îl fac oamenii de știință și să vedem ce se întâmplă în jurul nostru în alte sfere de evoluție, diferite de care noastre personale, am putea să sintetizăm această observație a noastră voluntară, eventual, prin două propoziții foarte simple. Și anume, există în știință o etapă care a fost o etapă primară în care oamenii de știință au început să studieze ce au aflat de materie. Și au luat materia și au disecat-o în toate felurile. Au luat pietrele, au luat ființa umană și au cercetat-o tot din punct de vedere material. Au dezvoltat medicina, au luat fiecare organ în parte, au luat sistemul, legătura, mă rog, totul a mers pe materie. Inclusiv, haide să luăm și vestita bombă atomică care a schimbat. Tot la materie s-a ajuns. Și s-a încercat și s-a studiat materia de la mare, de la macrocosmos, de la microcosmos. Am ajuns de la cosmos, am ajuns la microcosmos. De ce s-a făcut această cercetare? Ca să ne dăm seama de unde provenim. S-a ajuns la concluzia că macrocosmosul este dirijat după aceeași ăsta și microcosmos. A apărut mecanica cuantică. Între timp, tehnologia s-a dezvoltat. Și tot pe baza materiei, din dezvoltare s-a ajuns la concluzia că nu este suficient. Cum să facem să unim materia cu spiritul? Aici au început problemele și dilemele. Aici a apărut filozofia care a început să interpreteze cercetările asupra materiei. Și de aici au început contradicțiile. Prima problemă care s-a realizat, zic eu, pe planetă a fost realizarea unor convenții. Am stabilit că noi trăim într-un spațiu tridimensional. Noi am stabilit. Pământul. Așa ne-a venit noi. Atât am avut noi nivelul de cunoștință. Și am stat niște convenții și am spus, domnule, avem, hai să zicem, invit un exemplu în minte, culoare. Avem culoarea albastră. Pe culoarea albastră nu există, din păcate, pare rău. Avem culoarea albă. Toată planeta știe ce înseamnă alb. Asta este albă, da? E o convenție. Nu există culoarea. E o convenție. Avem matematică. Aritmetica elementară. 1 și 1 fac 2. E o convenție. Avem cuvântul mamă. E o convenție. Toată lumea spune mamă pe planeta Pământ, da?
Deci sunt câteva convenții cu care noi mergem. Acum ne chinuim ca aceste convenții să le transformăm și să ne gândim că, de fapt, ele sunt valabile în spațiu tridimensional. În a patra dimensiune, ele nu mai sunt valabile. Și atunci știința ce încearcă să facă? Încearcă să controleze timpul, care este iarăși o convenție. Este o noțiune. Timpul nu există în accepțiune, în ceea ce cunoaștem noi acum. Timpul al cui este? Noi toți trăim într-o mare de timp, ca într-un lac, dau un exemplu, în fine, la de mână așa, și notăm fiecare în acest lac, cu timpul nostru. Deci problema care, ca să simplific un pic, să nu... Sau, de exemplu, dacă am un copac, da? Mă uit la el, în fața mea, și am întors spatele. Copacul a dispărut din timpul meu, nu din timpul lui. Înseamnă că fiecare avem timpul nostru. Încet, încet, dacă extrapolăm și mergem mai departe, ne apropiem de ceea ce vrea să facă știința acum. Să unească, să intre în timp, să descopere ce înseamnă acest timp. Einstein, săracul, a încercat și a murit cu de-împlinirea ideii de relativitate universală. N-a putut. Și încă nu se poate. S-a blocat. Dar timpul există. Există în accepțiunea noastră de noțiune. Nici de cum de realitate. Deci veșnicia, cea care ne adună în tot ce descoperim noi, are cu tot o altă conotație decât cea pe care o dăm noi pământeni. Timpul se distorsionează, energia se distorsionează. Deci de aici, dacă încercăm să facem așa să ne unim pe toate, ne dăm seama că noi, de fapt, trăim într-o realitate virtuală. Poate pare un paradox. Dar de ce spun asta? Și putem demonstra în două secunde. Pentru că noi percepem lumea materială cu cele cinci simțuri. Cele cinci simțuri cu care percepem realitatea conjurătoare dau informația la creier. Suntem complet. Pleacă la creier. Ca să ajungă informația la creier, trebuie un anumit timp. Ca acel timp este o nanosecundă, o femtosecundă, o microsecundă, o secundă. N-are importanță, dar este un timp. Îi trebuie informații ca să plece de aici, să ajungă în creier. Neapărat, în creier, ea trebuie să fie băgată într-un buffer. Adică, să aștepte creierul să primească informații și de la celelalte simțuri. Când s-au adunat toate, creierul le analizează și ia o decizie. Deci vreau să fac un pas. Dacă vreau să fac un pas, automat trebuie să văd unde e tare, trebuie să primesc informația. Iată că aceste microsecunde care sunt necesare creierului să proceseze evenimentul care s-a petrecut, deja suntem în urma evenimentului. Cu o nanosecundă, cu o femtosecundă, n-are importanță. Deci trăim într-o realitate virtuală. Asta este realitatea. Dar, dacă înglobăm tot ce am spus până acum, ar însemna că, de fapt, știința nu face decât să se apropie de acest timp, de a patra dimensiune, de fapt se apropie de ceea ce ne-a dat Dumnezeu, cum Dumnezeu ne-a dat veșnicia. În ceea ce avem în noi. Dumnezeu nu este, mă refer acum, fac așa, mă opresc aici ca să nu prind discuția mai departe, care nu poate multe de spus. Dumnezeu pentru noi credincioși, cel puțin pentru mine, nu este Dumnezeul care este în Sfântul Altar, stă cu un tron, barbă albă și cu îngerii în el. Dumnezeu este informație, energie și această ipire divină care este în fiecare lume. Care energie trebuie încoarsă și dusă înapoi la origine, îmbunătățită și dusă acolo de unde a fost creație. Și cred că știința asta încearcă să facă acum, prin acel accelerator teribil din evoluția care este cel mai puternic de pe planetă, de fapt, ce vor să facă? Să controleze timpul. Că, de fapt, despre asta este vorba. Da. Și acum fiecare avem câte o reprezentare deosebită, pentru că este foarte greu să explici cel de la țară care se muncește și trăiește din
din munca câmpului, este foarte greu să știi că Dumnezeu este informație și energie și este picătura care este în tine, de fapt, și toată informație și energie. Este foarte greu. Deci noi, și cred că asta este o problemă foarte dificilă pentru preoți, pentru părinții noștri, pentru călugări, să încerce să niveleze conștiințele noastre și să ne adune spre această energie care există, dar pe care noi nu stăpânim și nu controlăm, din diverse motive. Da, vă mulțumesc, foarte, foarte, foarte interesant expozeul dumneavoastră. Se vede că veniți din sfera științelor exacte și din sfera informaticii, pentru că utilizați și vorbiți în termenii specifici acestor științe, informație, energie, etc. Vreau totuși să vă fac câteva precizări ca să vedeți că noi suntem foarte, foarte deschiși la tot ceea ce face știința, mai ales în ultimele decenii, dar suntem la fel foarte atenți și la subtilitățile terminologice. Vedeți, aveți perfectă dreptate. Totul a plecat de la studierea ceea ce aveam la îndemână, a materiei. Însă, vedeți, materia, trebuie să distingem materia de materialism. Pe de o parte. Pe de altă parte, materia, dacă noi o valorizăm și ca om de știință, ca savant, și ca teolog, sau un credincios, nu e o noutate și nu e un lucru extraordinar de important, este un lucru firesc. Pentru că materia, dacă este atât de complexă și atât de specială, este pentru că e creată de Dumnezeu. Bun. După aceea ați făcut vedeți, noi suntem foarte, domnul Colonel, noi suntem foarte atenți la terminologie. De exemplu, noi niciodată ca teologi nu trebuie sau ca oameni credincioși să spunem specie. Pentru noi omul este neam. Animalele sunt specie. Neam sau făptură, da. Dumneavoastră ați intuit foarte bine. Știința modernă și mai ales științele materiei sunt în căutarea celei de-a patra dimensiuni și de la Einstein se vorbește de timp ca fiind a patra dimensiune care schimbă, într-adevăr aveți perfectă dreptate, schimbă complet fața întregului univers. Problema este următoare, că omul de știință trebuie, dacă este onest, să țină cont de teologisirea bisericii. Și să vă spun de ce. Vedeți, noi teologii vorbim despre timp, dar într-un alt mod decât o face un savant. Noi, de exemplu, vorbim despre timpul, care pentru noi nu este doar o noțiune, pentru savant este o noțiune, dar pentru noi e o realitate. Noi vorbim până la cădere de timpul antropic și de la cădere de timpul entropic. Știți, legile termodinamice, că noi nu vă învăț, că sunteți om de știință. După aceea, noi vorbim de trei categorii. Vorbim de veșnicia lui Dumnezeu, vorbim de eon și de timp. Adică, care sunt diferențele între cele trei categorii? Veșnicia lui Dumnezeu este clar. Este separată, nu putem să avem acces la ea. Noi în veșnicie, în Împărăția Lui Dumnezeu, vom fi în veșnicia Lui Dumnezeu prin participare, nu prin fire. Atenție! Dar relația între timp și eon o arată foarte clar Părintele Stăniloae pe baza descoperirii Lui Dumnezeu prin Sfântul Maxim Mărturisitor. Și cum arată? Spune așa că timpul este o realitate care desemnează intervalul în care noi viețuim în acest trup și se relaționează sufletul cu trupul în persoana umană. Dar timpul acesta în contact sau în relație cu veșnicia lui Dumnezeu devine eon, adică se înveșnicește, rămân tot timp. Nu veșnicie.
Eonul îl definește Părintele Stăniloae ca fiind timpul de la Sfânta Liturghie. Și el spune că în momentul în care noi suntem la liturghie de la început, noi suntem deja în împărăție. Pentru că binecuvântarea spune, binecuvântată este împărăția, este, deci nu va fi. Nu zice bine, noi nu zicem când dăm binecuvântarea mare, binecuvântată va fi împărăția Tatălui, nu, zicem este. Prezența lui Hristos înseamnă că timpul este copleșit de prezența de veșnicia lui Hristos și el devine eon. Da, am intrat într-o a patra dimensiune care depășește clar valențele creației căzute, să zicem așa. Iar Sfântul Maxim Mărturisitorul, la dânsul am găsit cea mai frumoasă și cuprinzătoare și profundă definiție care a fost dată vreodată timpului. Sfântul Maxim Mărturisitorul și Părintele Stăniloae citează și pe ea ideea, spune că timpul nu este nimic altceva decât distanța între momentul în care Dumnezeu te cheamă și răspunsul tău. În momentul în care răspunde Dumnezeu, nu mai trăiești în timp, ci trăiești în neon. Așa spune Sfântul Maxim și Părintele Stăniloae. Vedeți, e foarte important. Dumnezeu, ca unde știm să îl înțelegeți pe Dumnezeu ca informație sau energie. Noi, ca teologi, da, și energie, noi îl înțelegem ca persoană. Și, vedeți, noi, spre deosebire de un om de știință care îl caută pe Dumnezeu, că dumneavoastră sunteți cu un credincioș și îl căutați pe Dumnezeu, noi nu vorbim de realitate virtuală, ci noi vorbim de taina lui Dumnezeu în creație. Noi nu, vedeți, sunt niște subtilități terminologice care sunt foarte importante în dialogul nostru, al omului credincios, al teologului, cu omul credincios din sfera științelor. De exemplu, cuvântul energie, domnul colonel, în știință are semnificația de forță, de cele mai multe ori, iar în teologie are semnificația sau face trimitere la lucrare. Energia, în greacă veche, înseamnă lucrare. Adică pune accent pe prezența și lucrarea lui Dumnezeu prin energiile necreate de care vorbeam la Sfântul Grigore Palama, în creația lui Dumnezeu, în univers. Vedeți? Eu sunt de acord cu tot ce a spus dumneavoastră, cu aceste mici observații. Trebuie să ne adaptăm în dialogul nostru terminologia pe care o folosim în așa fel încât amândoi să vorbim și omul de știință, credinciosul care vine din sfera științelor exacte sau din sfera informaticii, sau din sfera științelor vieții, cu teologul sau cu omul credincios care ajunge să înțeleagă taina lui Dumnezeu. Deci eu pe Dumnezeu îl înțeleg ca persoană, care e mai mult decât informație sau energie, sau și energie. Înțelegeți? De, câtă vreme noi ne punem de acord cu privire la terminologie, e perfect. Pentru că atunci avem un limbaj comun. Este la fel. Da. De-aia eu sunt de acord, deci eu sunt de acord cu ce ați vorbit, însă vedeți, dacă noi nu suntem foarte precis cu privire la terminologie, cineva care nu este pe un anumit nivel de cunoaștere și de înțelegere, poate să se smintească sau poate să ne respingă sau poate să intrăm în conflict și așa mai departe. La mine, slavă lui Dumnezeu, că eu înțeleg exact, am înțeles exact ce vreți să spuneți. Dar e foarte important să avem mare, mare grijă cum formulăm, în ce termeni formulăm realitățile care sunt fundamentale pentru viața noastră, pentru viața Universului, a creației lui Dumnezeu și pentru relația noastră cu Dumnezeu. Vă mulțumesc foarte mult și cred că am să vedem cum se dau examen. M-a interesat să fac măcar 4-5 ani. Spus da, să dea teologie pentru dacă, că... Păi, dacă vreți să facem teologia, mă căutați și o să facem... Cred că vă putem echivala să facem direct master, cred. Da, și după aceea mi-ar place să facem o buteză de doctorat, așa, de factură interdisciplinară. Pentru că, vedeți, pentru noi ne preocupă problemele legate de știință, pentru că nu suntem oameni care să ignorăm, nu suntem ignoranți, dar totul trebuie învăluit în această atotcuprinzătoare revelație, descoperire a lui Dumnezeu.
Pentru că vă spun, descoperirile acestea ale omului știind să seamănă de multe ori, fără să bagatelizăm, seamănă cu descoperirile celui de la grădiniță care descoperă că se poate spăla pe mâini la o cuvetă mică, așa, și ajunge și el cu mânduțele. Adică în profunzimea tainelor lui Dumnezeu, lucrurile acestea, fără să bagatelizăm, repet, sunt ca o picătură în apa unui ocean. De aceea e foarte bine ca noi să ne unim eforturile și prin dialog constructiv, și omul de știință, și teologul, și omul credincios, și cel care aspiră la credință sau care e căutător de Dumnezeu, dar sincer, să ajungă să înțeleagă și să vorbească aceeași limbă, să înțeleagă aceleași lucruri, aceleași realități, să pătrundă împreună cât se poate taina creației lui Dumnezeu, taina devenirii omului și așa mai departe. Deci noi nu folosim, de exemplu, cuvântul evoluție. Devenire. E cu totul altceva. Evoluția te duce, din păcate, a fost cum cuvântul tovarăș și a fost nenorocit de comunism, și evoluția a fost nenorocit de darwinism. Înțelegeți? Deci e foarte important pentru noi, dacă ați fost atent și a fost atent, că am văzut, eu sunt foarte atent când am prezentat referatul meu, eu am fost foarte atent ce termen folosești. Foarte atent. Noi trebuie să fim foarte atenți și acest lucru trebuie să ne caracterizeze pe toți. Mulțumesc, domnul colegă. Vreau mulțumesc. Să spun așa, eu vă mulțumesc foarte mult pentru tot ceea ce mi-a spus. La mine e un pic de deformare, de adevăr. Dar vreau să vă spun că pe mine știința m-a dus în biserică. Excepțional. Așa excepțional. Știința adevărată te aduce în biserică. Știința ideologizată te sparte, te aruncă fie în afara bisericii, fie într-o ocultare a învățăturilor biserici. Și am exemple tehnice, n-are sens să vi le dau exemple tehnice în care e un act de creație în tehnică. Da. Trebuie să crezi ceva. Inspirații care cu toată rațiunea și cu toată cartea care o știu, nu mi-au venit decât după ce m-am luptat ca să găsesc soluția tehnică. Deci nu este un bigotism, nu este o... Nu mă exprim... Trebuie să avem o prioritate și la nivelul... Sunt ignorant complet în... Stelică ce-o mai aduna așa după mâncare, mai împăutează niște... Dar vreau să vă spun, și nici nu cred, dar și tendința pe planeta asta acum, dacă observați, sunt niște discuții extraordinare, pentru că știința a ajuns într-un impas și ceea ce spune, descoperim numai ceea ce ne dă Dumnezeu să descoperim, când era să se descoperim. Și să știi că este o problemă mare din punct de vedere științific, pentru că nu se poate știință fără credință. Nu mai merge. Așa este. Uitați unde se ajunge. Din păcate, Dumnezeu, în baza liberului arbitru, ne lasă să descoperim și ceea ce nu trebuie. Și ați evocat bomba nucleară. Părintele Mihai vorbea de fiziune și fuziune. La fuziune nu s-a ajuns, la fiziune s-a ajuns nucleară. Să știți că nu întâmplător s-a aruncat bomba care a schimbat soarta omenirii într-o zi de 6 august. Dumnezeu ne pune în față binele și rău, viața și moartea. 6 august, ce sărbătorim noi? Adică transfigurarea omului, devenirea omului, pășirea omului sau împreună viețuirea omului pentru veșnicie cu Dumnezeu. Că asta înseamnă schimbare la față. Este descoperirea Dumnezeirii lui Hristos înainte de preamărirea sa. Iar în aceea zi, tot într-o zi de 6 august, a fost bomba de la Hiroshima. Adică Dumnezeu îți arată transfigurare sau distrugere planetară. Să alegem noi ce vrem. Da, corect. Deci nu-i întâmplător. Putem accepta la un moment. Mai o dau o părătate. La ceea ce a prezentat domnul Corune, se scriu cărți întregi pe subiectele astea și toți concluzionează, vociferează, domnul întregi. Eu cred, Sfinția voastră, părinte profesor, și colegul meu, fratele Daniel, colonelul, și cu experiență de viață și cunoaștere și cu trăire duhovnicească,
că toate lucrurile astea ar fi căpătat altă conotație și ar fi depășit poate și a patra dimensiune. Dacă oamenii de știință ai noștri, care sunt atât de preocupați, nu le ajung timpul, nu le ajunge timpul când stau în laborator și cercetează, mă refer la cei care sunt îndrituiți pe elementele de concretețe adâncă, puternică, adică nu o creștință înseamnă și un umit. Vorbesc la cei care sunt mari pionei lumii, ar sta câtva timp și pe la biserică, să stea mai mult și la biserică. Adică este ce spunea Sfinția sa, Părintele Profesor, să înțeleagă actul liturgic și să-și pună întrebarea în momentul în care el se gândește, mă, mai e valabilă teoria asta cu pleacul, mai o ținem sau găsim altceva? Forța grea, forța tare, forța slabă, ne omoară. Ia să vedem, cum s-a învățat Hristos la cer? Acolo ce energie era? Unde putea? Mărea egipteană, 2 metri din Cezosima, îi spunea și el se mira, zice, cum tu ești înger, nu ești om? Cum se ridica Serafim de Slavă la Pământ? Deci dacă ai studia aceste probleme, știința noastră, dragilor, sunt convins că la ora actuală ne-a fi rezolvat foarte multe dileme. Dar omul în egoist este nu lucrează în sine. Prin puterea rugăciunii ne-a ridicat tot. Vedeți cât de important este modul în care te exprimi. Vedeți cum să se raporteze omul de știință care nu are, eu știu, bogăția și elementele ortodoxiei și ale revelației. Cum să se raporteze la Hristos, să înțeleagă aceste lucruri și la actele liturgice, când El, lucrând cu energia ca forță, cu informația, ca elemente fundamentale ale demersului său științific, este mai atras, de exemplu, de religiile orientale care sunt impersonale. Și atunci, sunt sincretismele astea, că eu n-am putut să intru în detalii, dar, de exemplu, luați-l pe, căutați taofizica lui Fyodor Capra, care este un corifeu al New Age-ului, și o să vedeți lucruri înfricoșitoare. Dar sunt sincretisme și între alte religii orientale și științele moderne, între fizica contemporană. Sunt lucruri, de aceea e foarte important. Și Părintele Mihai a punctat foarte bine și de asta în dialogul meu cu domnul colonel am accentuat foarte important cum ne exprimăm, pentru că vedeți, de la niște termeni, de la niște realități, se ajunge să fii mai atras ca om de știință, occidental vorbesc, de spiritualitatea orientală care vorbește și se raportează la Dumnezeu personal, decât la un Dumnezeu personal viu. Dumnezeul impersonal este un Dumnezeu mort. În primul rând, e mort că nu interacționează cu omul. În al doilea rând, în cel mai fericit caz, e viu, dar e precum o carte într-o bibliotecă, într-un raft. Dacă vrei, o iei de acolo și o răsfoiești, dacă nu, o lași acolo și se aștepte praful pe ea. Nu, Dumnezeul nostru, descoperit prin Mântuitorul Hristos, este un Dumnezeu viu, domnul colonel. La privirea Domnului Mântuitorului Hristos, cerul ăsta și pământul ăsta pierd, dispar într-o clipă. E un Dumnezeu care dialoghează cu tine, care te iubește, care te ajută, dar și cere răspuns. Adică, gândiți-vă, noi cum suntem, dacă suntem frumoși, deștepți, eu știu, alte calități. E darul lui Dumnezeu, da, e darul lui Dumnezeu. Cum devenim noi este darul nostru față de Dumnezeu. Deci cum suntem, e darul lui Dumnezeu gratuit, cum devenim noi în raport cu El, e darul nostru. Și vedeți, cultura și toate inovațiile și toate descoperirile științifice nu sunt nimic altceva, domnul colonel, decât răspunsul omului la măreția creației lui Dumnezeu. Vedeți? Adică Dumnezeu, de aceea omul, a spuntat bine, omul este creator de valori. Nu-i creator cu C mare. E cu C mic creator și el, în dialog cu Dumnezeu, de valori. Tot cu fumii. Nu, și alea au legătură cu veșnicia. Că, de exemplu, dacă eu, de exemplu, fără îndoială. Aha, bravo, părinte. Mihai, pentru că, într-adevăr, uitați-vă, s-ar putea, adică sigur, datorită scrierilor lui Petre Țuță, s-ar putea să se mântuiască mii de oameni, zeci de mii de oameni până la sfârșitul veacului. Vedeți ce înseamnă creator cu vumare, de valori cu vumare? Vedeți? Aici este. Eu accentuez aceste subtilități. Că dacă le accentuăm și le înțelegem cum trebuie, să știți că până la vorba Mântuitorului Hristos, să parafrazăm, nu suntem departe de Împărăția. Dacă mai sunt întrebări, ultima întrebare. Dacă nu, Părinte Profesor, v-aș întreba, dacă îmi permiteți,
În contextul anului misiunii, anul în care ne aflăm acum, al misiunii parohiale, știind că pe lângă slujirea la catedră aveți și pe cea sacerdotală la altarul Bisericii Brâncoveanu, din sectorul 4, din Berceni, cunoscând că este o biserică nouă, la început, spuneți-ne câteva cuvinte despre biserica unde slujiți, descrieți-ne puțin, prezentați-ne în câteva cuvinte și mai ales prezentați-ne câteva din activitățile frumoase pe care le desfășurați acolo. Știu că aveți seri catehetice, știu că aveți cuvântări, predice pe teme, pe subiecte care vizează fie tineri, fie intelectual, fie oameni de diferite vârste sau categorii sociale sau intelectuale. Și deci prezentați-ne în câteva propoziții biserica și activitatea pastoral-misionară și sacerdotal-liturgică a acestei parohii unde vă desfășurați activitatea. Da, mulțumesc, domnul Stelian, fratele nostru. Mi-e greu să vorbesc despre activitatea mea, pentru că despre activitatea noastră trebuie să vorbească alții. Totuși vreau să vă spun așa, să vă familiarizez cu această biserică unde slujesc. Unde se află? Că poate se află la intersecția bulevardului Brâncoveanu cu Nisu Vasile. Este biserica veche a cartierului, care a fost văduvită și lăsată în paragină, în jurul ei, datorită preoților care au fost înainte, mai în vârstă, s-au construit vreo 10 biserici, într-un areal așa de 2-3 km pătrați. Sunt aproape 10 biserici. Dacă punem la socoteală și bisericuța de la Budimex și de la spitalele din jur, problema este că noi am fost, eu și cu colegul meu, cu părintele Radu Gheorghe, parohul, președintele Consistoriului Metropolitan, am fost trimiși la această biserică că era o biserică care era muribundă. Noi am găsit 25 de bătrâni în biserică, care era o bisericuță mică, care a fost donată de statul comunist Patriarhiei în 1948. Era, de fapt, o casă cu două camere bătrânească, folosită de nemți în al doilea război mondial să-și țină muniție acolo și armele. A fost donată pentru că cartierul care se construia, tot Berceniu, nu avea biserică și a fost singura biserică până prin anul 2000. În cartier. După 2000, datorită condițiilor care au fost acolo, s-au ridicat, v-am spus, foarte multe biserici, iar oamenii de foarte bună calitate și de bună calitate au plecat la noile biserici ridicate. Și noi am fost trimiși așa acolo, într-un mediu care eu n-am crezut că poate să existe o biserică. Era neîncălzită, era insalubră, zidurile erau penetrate, mă mir cum nu s-a dat în lui Dumnezeu a făcut să nu se dărâmă peste oameni. Și am găsit în jur de 25 de bătrâne care erau în vacarmă în biserică, nu se înțelegea nimic din slujbă, din când în când ieșea un bătrân care era epitropul și este și acum și țipa la ele să facă liniște. În loc de icoane aveau tablouri religioase, din alea, cum vedeți prin piață, cu cerculețe, cu așa. Deci eu am crezut că că sunt la camera ascunsă, că mi se face o farsă. Și am zis, Doamne, ce păcate o și fi făcut eu în viața aceasta. În urmă aceasta. Cu câți ani? În urmă cu 5 ani. 5 ani. Pentru că eu am fost la spital, când eram aici cu dumneavoastră, eram la filantropie, după aceea am avut parohie în Tei. Și politica Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, politică, între ghilimele, deci strategia misionară a dânsului, a Preafericitului, este foarte clară să slujești cât mai aproape de casă. Și un lucru firesc, eu străbăteam tot București. Și am fost primit la cea mai amărâtă și mai... Și ce am făcut în aceștia 5 ani? Împreună cu părintele paroh, am dărâmat biserica mică,
Suntem la turle cu cea mare, care este biserică mare, nu foarte mare, dar mare. Și avem la liturghie în jur de 200 de persoane. Avem academician, în mijlocul nostru avem profesori universitari, avem intelectuali, avem foarte... Mai spuneți-le, iertați-mă, da. Întrerup, credincioșilor, că nu v-ați certat niciodată cu colegi. Da, da, asta e cea mai mare realizare. Este extraordinar. Nu am certat nicio divergență. Așa încerca de 5 ani. Da, da, da. O să fie o prioritate în continuare să certăm în viitor, dar deocamdată n-am reușit. Da. Lumea, lumea. Cert este că pentru mine a fost un șoc foarte mare când am ajuns acolo. Acum mă simt foarte, foarte bine. Părintele Parol se ocupă cu tot ce înseamnă administrație, pentru că eu sunt antitalent în cele ale administrației. În schimb, mă lasă să mă fac de cap, eu predic și fac ateheză în fiecare duminică. Și fiecare face ce îi place și aia nu ne certăm. Câți credincioși vin? Vreo 200 la liturghie. 200. Da. Și sperăm ca lucrurile să fie din ce în ce mai bune. Vă invit odată să veniți într-o duminică, să stați și la cateheză și mare drag. Să vedeți ce a făcut Dumnezeu acolo, că de fapt noi... Uitați, domnul colonel, vă poate face sonorizare. Avem sonorizare, că avem doi băieți care, da, poate să ne ajute să o... Să face din nou. Da, fără drag. Avem doi băieți care i-am racolat de la o altă biserică, de biserica asta mică a făcut o biserică mare pe Brâncoveanu, vis-a-vis de Petrom acolo. Și eu am fost o singură dată acolo invitat la un hram și am ținut o predică. Și după predică au venit vreo câțiva tineri la noi la biserică, printre care acești doi haitiști care ne-au făcut sonorizarea pe banii lor. Și ei n-au venit singuri, au venit că sunt un clan și au venit mulți și avem oameni buni pe care te poți baza, tineri, intelectuali, sunt cu implicare, cu efervescență și sunt disperați, așa după cateheză, să mai stăm, să dăm o cafea, să mai vorbim. Să vorbim, pun întrebări, pun tot felul de problematizează. Își pun sunt foarte misionari, foarte misionari. Și mi-am dat seama că nimic nu este imposibil dacă lași pe Dumnezeu să lucreze în biserică, în comunitate, în inima credincioșilor. Da, și dacă te străduiești și tu, da, da. A fost greu pentru că la strană aveam o femeie, la lumânare aveam un bărbat, tot era cu fundul sus. Era totul dat peste cap. Era nenorocirea lumii. Deci a fost... Eu am și zis că dacă nu mă îmbolnăvesc de niște boli psihice, atunci, în primele săptămâni, sigur o să mor, sigur ca oricare dintre noi, ca toți, dar nu de boli psihice. Am căpătat o imunitate. Dacă nu am luat o rază atunci, nu mai am cum să mă afecteze vreo boală de felul acesta. Suntem în plin proces misionar acolo și construcția bisericii și consolidarea comunității. Veniți odată. Zidiți și așa. Fizic și duhovnicești. De toate felurile. Da, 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 da. Vă mulțumim din suflet. Facem rugăciune. Mulțumesc și eu.